Salutare, oameni mult și bine v-am regăsit la un joculeț de pe acest canal. Bine, nu știu sigur cum se numește, dar hai să ne jucăm. Am mai avut jocul ăsta odată și am terminat toate de nivele, numai că ceva de gen, mi se pare că altfel de mașini erau. Nu pica, nu pica. Deci mereu pic și mă dau peste cap, chiar dacă e primul nivel. Și am văzut că v-a plăcut vlogul de ieri. Dacă se strâng 4 like-uri la acest vlog, poate să mai fac un vlog, nu știu, dacă am timp. Mergem cu 160 la oră. În curba asta o iau mereu. Nu știu cum am blocat. Iau checkpoint-ul ăsta și o luăm pe scurtătură. Da, deci cam atât. Cred că o să facem două nivele, dacă susține seria mai facem niște nivele. Dacă se strâng 3 like-uri, o să mai pun în această serie. Conducem un Lamborghini Murcielago acum. Mamă, cum merge. Știu că m-am jucat jocul ăsta la un vecin și am mers cu super viteză și pe aia ne-am dat peste cap. Cred că era acum 3 săptămâni. Dar vedeți cum se controlează asta? Deci foarte, foarte greu. Iar nu fi first person. Zice că suntem pe N. Că noi trebuia să fim în mișcare. Mașina asta vedeți că deraiază dacă pui frână super mult. Adică jocul ăsta nu e chiar așa tare ca Forza Horizon 3 sau așa ceva. Cred că voi lua uitați-vă la kilometraj. Mamă, cum s-a dus. Și a aterizat și într-un de ăla. Deci, cam atât cu seria. Am făcut un nivel, dar vă promit că o să facem pe 2, 3 și pe 4 dacă se strâng 2 like-uri.